despre această carte, pornind poate de la întrebarea, oare e bine să fii nemuritor sau o parte din tine să fie nemuritoare? Te rugăm, Luminița. Mulțumesc. Da, așa am citit-o și eu, ca o întrebare retorică. Who wants to live forever? Cine ar vrea să fie nemuritor? În drumul spre târg m-am tot gândit cum să vă vorbesc despre această carte fără să vă distrug plăcerea lecturii, pentru că ea își dezvăluie valoarea și forța pe măsură ce citești pagină cu pagină. Și m-am temut și încă mă tem că orice v-aș dezvălui din conținutul epic vă va răpi plăcerea descoperirii la momentul respectiv. Mă gândisem să vă spun că nu este o carte de SF, așa cum ar părea la prima vedere, deși ea se petrece cândva în anul 2030 și oamenii devin nemuritori prin transferarea intelectului lor într-o entitate electronică. Numai că înainte de lansare m-am întâlnit cu prietenul meu Viorel Pârligras, care e autor de SF și de bandă desenată SF. Și mi-am dat seama că ar fi păcat să vă spun că nu e o carte SF, pentru că este și asta. E o carte foarte complexă, care variază foarte măiestrit, dar fără niciun fel de enfază scritura, de la fragmente de dialog pur denotative, care sunt niște emisiuni TV, transcrierile unor emisiuni TV, în care e prezentată ipoteza aceasta tehnică. Ce-ar fi dacă ai putea să te transferi într-un modul electronic și să ai o viață de apoi digitală, cibernetică? Și fragmente extrem de lirice care transcriu acest afterlife electronic, această viață de apoi, acest paradis posibil care este sub semnul întrebării el însuși. Mărturisesc că citind cartea am avut în cap paralela cu alte două cărți. Una este un roman de ficțiune tot pe jumătate SF, anticipație. Se cheamă Secretul Casandrei și este al unui mare, cel mai mare probabil scriitor georgian, Chinghiz Aitmatov. Și cealaltă este un eseu scris de un medic american neurolog în ultimele luni din viața lui, după ce a aflat că are cancer, Paul Kalanithi, și cred că se cheamă Breathe as the Air sau așa ceva.